Eu am intrat în proiectul ăsta destul de târziu, știam de existența lui și mi-aș dori foarte tare ca filmul să se termine înainte ca eu să intru în producția lui, adică să fie făcut de altcineva dacă se poate. Am citit scenariul și mi-am dat seama că nu pot să fac nimic. A trebuit să-l iau din nou, să-l citesc cu pixul și cu o hârtie, ca pe vremuri când dădeam examene la facultate. Știi, dacă nu făceam conspect, nu reușeam să pătrund toate detaliile. Și așa a început producția, cu o foaie de hârtie și un creion pe care îmi făceam conspect. Eu am spus întotdeauna că producția filmului ăstuia a presupus un fel de, dacă s-ar putea face o echivalență, de doctorat pentru fiecare om care a lucrat la el. De la omul de servici până la oricare om de pe platou, fiecare și-a depășit cât s-a putut și încă o dată pe atât limitele. De exemplu, mi-aduc aminte de o simplă scenă în care personajele sunt în baie, în cadă. A fost o întreagă discuție inginerească de vreo săptămână de cum reușim noi să facem ca apa în căzile alea să fie caldă, având în vedere că afară erau vreo 10 grade, sursa de apă caldă era la vreo 100 de metri, deci, nu-i așa, pe traseu se pierde căldură. A fost... nici nu mai mi-aduc aminte. Am adus o cisternă cu apă fierbinte, de exemplu, în ziua aia, care evident că s-a răcit. Am cumpărat niște termoplonjoane uriașe despre care nici nu știam că există. Sunt tot felul de mici detalii care la fiecare scenă pentru fiecare scenă aș putea să scriu un capitol, dacă mi le voi mai aduce desigur aminte, da. Sau umplerea lacului cu apă, lacul care era artificial și practic rugile închinate Domnului să nu se crape și să nu ne inundăm în condiții în care nu prea existau canale de scurgere. Atenție, liniște, vă rog, spuneți! Vorbește, mă, clar! Parcă ai prune în gură. Cine pe cine a castrat? Deci totul a fost un miracol. Adică toată realizarea filmului zi după zi a fost un lung șir de miracole.